Bun venit pe Magda Journaling. Acesta este canalul meu de YouTube pe care o să fac journaling, colaje și mixed media sau o să lucrez în art journal. O să vină mai multe clipuri, dar într-unul din clipuri vreau să termin acest jurnal de Vlogmas, acest calendar de advent pe care l-am început pe canalul Magda's Art Gallery și mai am, cred că, de făcut ultimele felicitări, da, de la 21 încolo, 21, 22, care este aceasta, nu, este aceasta, apoi 23, aceasta și 24 și mă gândesc să fac mini colaje, nu am făcut mare lucru în aceste zile, eventual, nu știu, am făcut niște flori după Andreea de la Vintage French Inspirations și din păcate nu le-am luat florile acelea la Pitești, dar o să las un spațiu în data de 21 să le pun, să le lipesc acolo, dar mă gândesc să fac diverse colaje, doar atât. Și mă gândesc că acele colaje o să fac mini colaje, după care voi face niște printuri pe care dacă vreți să le aveți, le puteți lua de pe site. Aveți site-ul în descriere și o să pun și în descrierea acestui videoclip. Apoi un alt videoclip pe care vreau să-l fac tot săptămâna aceasta este cu acest jurnal pe care vreau să-l încep pentru 2026. După cum vedeți, am tăieturi pe care vreau să le pun în acest jurnal și un lucru pe care vreau să-l schimb de la jurnalele trecute este ca acesta să fie și planner și jurnal. Și mă gândesc să, înainte scriam, o să vă și arăt, unde este acesta, jurnalul din 2025, în care din păcate nu am mai scris, dar după cum vedeți scriam cam ce mi se întâmpla, ce lucruri credeam eu că am de îmbunătățit la mine și tot felul de chestii, dar puneam și, de exemplu, cumpărături sau diverse imagini care mă inspirau. Însă scrisul acesta foarte mult, din păcate nu am mai avut timp să îl fac și jurnalul este neterminat, după cum vedeți. Vreau să fac o recapitulare, adică un rezumat la ce a fost și ce s-a întâmplat și cam care au fost lucrurile pe care le-am făcut bine sau rău în acest an 2025 și îl voi lăsa, din păcate, așa neterminat pentru că nu mai am timp să fac nimic în el. Un alt, de fapt, alte jurnale în care vreau să lucrez sunt acestea pe care le-am început tot așa în 2024 și în 2025 nu am mai avut timp să fac absolut nimic în ele, dar lucrând, deschizând acest canal, trebuie să-mi fac timp să fac câte un videoclip cel puțin pe săptămână și acesta este un jurnal de filme. Eu urmăresc mai mult filme coreene, tailandeze și în el am făcut acest jurnal pentru a scrie despre filmele care m-au inspirat, citate din ele, diverse chestii, eu știu, inspiraționale de la actori, pentru că urmăresc doi actori tailandezi, Pon și Puin, și sunt o adevărată inspirație acei copilași pentru mine. Și acesta, care este jurnalul de vision board și, din păcate, nici în el nu am mai făcut absolut nimic. O să vă explic și cum am făcut aceste jurnale pentru cei care nu știți și nu ați fost pe canalul meu și v-ar interesa cum se face. Din păcate, acest jurnal este făcut cu lipitură, adică am lipit
diverse materiale de felicitări și am lipit felicitările între ele. Problema acestui tip de lipitură sau de unire a acestor felicitări este faptul că atunci când devine prea gros, lipitura aceasta nu mai este ok și se dezlipesc toate chestiile astea. Mă gândesc dacă nu cumva voi face o altfel de cusătură a acestor felicitări, așa cum am făcut la acest jurnal. Eu o să încerc să descarc videoclipurile acelea pe care le am pe canalul anterior și o să le pun aici. Și anume, cusătura aceea pe care am făcut-o aici este o cusătură coptică, se cheamă. Și sincer îmi place foarte mult cum ține și mă gândesc să fac același lucru și la acesta și la cel cu filme. Un alt lucru pe care l-am mai găsit acasă a fost această carte veche. Este o carte de conducerea științifică în comerț. Și sincer îmi place coperta foarte mult și îmi place că are aerul acesta vintage. Iar acum, cel puțin în ianuarie, vreau să fac jurnalul acesta al comunismului cu lucruri pe care le-am găsit de-a lungul vremii pe acasă și pe la bunici și o să vedeți procesul de a transforma această carte în acel jurnal. Deocamdată această carte nu o să o fac aici, dar primul video, în afară, acesta este un video de prezentare, ca să aveți o idee cam ceea ce voi face. Primul video care va urma va fi să fac acest jurnal pentru 2026, pentru că în el voi face și planner și voi scrie dacă voi avea câteva chestii, eu știu. Ceea ce îmi place la acest jurnal este că are mai multe tipuri de hârtii și matematică și de română și așa ceva pentru calendare. Așa că o să-l folosesc. Jurnalul ăsta l-am luat de la Mandarin și scrie Dream Big și Do It. Și aici, chiar dacă nu vedeți, scrie Live Your Truth. Și mi se pare foarte interesant. Aici pe margine scrie Dream Bigger și mă gândesc că nu aș vrea să astup chestia asta. Dar sunt, de exemplu, aici unde scrie titlul, unde scrie numele companiei, aș vrea să acopăr și eventual și aici. O să văd cum fac, pentru că am niște dantele pe care le-am luat de la Sibiu și vreau să le pun pe această copertă. Doar atât vreau să pun pe ea, nu vreau să mai pun absolut nimic altceva, pentru că îmi place cum arată și așa dintr-o fel de piele. Așa că acesta este primul videoclip, așa mai de anunțare, de prezentare a mea și a ceea ce vreau să fac pe acest canal. Eu sper să vă inspir să începeți astfel de jurnale și de ce nu, să faceți împreună cu mine ceea ce voi face, colaje. Pentru mine colajele sunt o adevărată relaxare. Și există foarte multe studii care arată că arta aceasta de a lipi hârtie ajută foarte mult creierul să se relaxeze, mai ales în această perioadă tensionată care este în lume. Asta voi face pe acest canal și sper să vă ajute și să vă inspire și să vă relaxeze, de ce nu. Vreau să continui acest video cu un mic shopping haul. Cea mai mare parte a lucrurilor le am
în mașină, așa că o să-l fac shopping haul-ul cel mai mare când voi ajunge la Sibiu, dar lucrurile astea vreau să le folosesc în aceste jurnale, așa că o să vă arăt ce am luat și toate chestiile astea o să le pun în jurnalele pe care le fac acum. Am luat de la DM această, să vă și zic exact, această bandă de material și nu știu exact cum îi zice. Am dat 9,95 lei și este așa, foarte subțire și frumoasă. O să iau chestia asta. Mă gândeam să pun pe jurnalul acela pentru 2026, pentru că este și transparentă și se vede chestia aia cu Dream Big, dar o să văd. O să folosesc și celelalte, o să încerc și celelalte dantele și o să văd care din ele vreau să o pun, pe care vreau să o pun. Și aceasta a fost 8,45 lei și este așa cu frunzulițe din acestea și tot așa este transparentă și arată așa, nu e transparentă, de fapt asta este chiar netransparentă deloc, după câte văd. Dar poate o să o pun și pe marginea jurnalului ăsta de calendar de advent, la unele, poate la ultima felicitare, ca să închei cu ea. Apoi am mai luat chestiile astea, sunt din lemn și tot setul ăsta a fost 10 lei. Zicea Cătălina, de la perimetrul Cătălinei, că sunt foarte greu de făcut aceste forme, pentru că trebuiesc, chiar dacă sunt tăiate la, cu imprimanta și cu laserul, până stai să alegi fiecare formă din asta în parte, este foarte complicat. Așa că eu am dat 10 lei și este un preț, vă dați seama, care nu arată munca din spatele acestor forme. Din păcate, dacă o să-l desfac, o să cadă, dar arată așa. Vreau să vă arăt cum arată și oricum o să folosesc din ele și în jurnale, eventual pe jurnal. Acesta este un îngeraș, steluțe, brad, ren, foarte frumoase pentru 10 lei. Iar acestea sunt de toamnă și arată așa, nu o să le mai desfac. Și au și frunze, ghindă, arici. Mă gândesc că o să le folosesc și pe astea. Și atât am luat de la DM decât lucrurile acestea. Apoi am fost în târgul de Crăciun și am luat îngerașul acesta la 25 de lei. Sincer, am oamenii aceia de zăpadă pe care i-am agățat de lustră și sunt cu alb și roșu, iar îngerașul ăsta e așa ca și ei, tot așa cu picioarele mișcătoare, așa că de asta l-am și luat și o să văd unde o să-l pun. Apoi de la librărie am fost și mi-am luat niște lipici așa. Eu am lipiciul acela de la, pe care mi l-a trimis Andreea, de la Andreea Vintage Inspirations, acesta, dar nu vreau să îl folosesc la ceea ce voi face acum, pentru că nu vreau să îl consum deja aproape, l-am consumat aproape pe tot, mai e aproape un sfert așa. Și vreau să-l păstrez, așa că ăsta este pentru hârtie și
lemn, nu știu cum este, de la Bic, dar îl mai am și pe ăsta de la Faber-Castell, nu știu cât îmi mai ajunge, dar o să văd. De asta le-am luat pe acestea or să rămână aici la Pitești, nu le mai iau cu mine. Iar apoi am fost la SH și de acolo am foarte multe chestii. Toate lucrurile cu roșu erau reduse 50%. Și am luat această bandă cu, e așa ca o sfoară din asta. Și e pe crem. Mă gândesc tot așa să o folosesc în jurnale, eventual la cele cu Vision Board. Apoi, la 5 lei am luat banda asta, care este de iarnă, așa, de Christmas, dar arată așa, este transparentă, pe roșu. Sincer, îmi place tare mult cum arată cu sclipiciul ăsta. Mă gândesc să o folosesc tot așa la jurnalele acestea. Și am făcut multe tăieturi din reviste cât am stat aici, că nu aveam ce face, așa că o să folosesc toate tăieturile acelea. Apoi la 1 leu am luat toată banda asta de care e aurie așa. Tot așa pentru jurnale, colaje, să vedem. La 1 leu am luat tegul ăsta cu un cap de ren cu auriu și o să dau jos chestia asta și o să folosesc tot așa în jurnalul acesta calendar de advent sau o să văd. Și un alt lucru pe care l-am luat cu niște felicitări și pe toate am dat 1,50 leu, adică o singură felicitare și un plic mai erau, dar felicitarea aceea o să vă arăt acum, cred că. Cu această felicitare și a venit și cu chestiile astea care nu știu de unde sunt, dar arată foarte interesant și cu plicul acesta. Astea le voi ține pentru anul viitor, pentru calendarul de advent pe care îl voi face, dar au venit și cu aceste stickere de Crăciun. Sunt în germană, dar nu contează pentru că îmi plac foarte mult desenele acestea, așa că mă gândesc că le voi folosi și pe acestea în acest calendar de advent. Un alt lucru pe care vreau să vi-l mai arăt sunt aceste chestii pe care le-am găsit acasă. Am mai găsit o astfel de hârtie de împachetat, care este așa vintage din anii 90 și arată, place tare mult cum arată. Așa că nu știu dacă o voi folosi, dar eu zic că da. Apoi am găsit începusem un desen pe calc când eram mică, făceam miniaturi din astea. Doar așa mic puteam desena după alte imagini, dar ăsta e neterminat și mă gândesc că acum sincer nu mai pot să fac așa, dar mă gândesc să folosesc acest calc pentru altceva. Eu știu eventual să pun peste o hârtie pe care voi scrie. Am găsit și mărțișorul ăsta care este o inimioară transparent așa, dar îl voi desface și voi folosi inimioara ca și charm. Apoi am găsit chestia asta care e o copertă de la un caiet din acela cu hârtie pentru scris și zice Retirement Wishes, urări de pensionare, dar o să decupez, o să tai chestiile astea și o să folosesc eventual imaginea ca și copertă pentru un jurnal ceva. Apoi aici am diverse hârtii, calendare și iconițe pe care poate le voi
punem vreun jurnal vreodată, nu știu exact, o să văd. Mai am chestia asta tot așa de la o felicitare pe care am primit-o. Apoi, aici am poze cu mine. De când eram mică, mă gândesc că voi păstra pozele acestea și am găsit felicitări vintage. Aceasta e de primăvară cu ghiocei. Chestia asta este cu chestii din Biblie, cu citate din acestea din Biblie, versete, și o să văd dacă voi face vreodată vreun jurnal cu astfel de versete din Biblie. Apoi am găsit felicitarea asta, tot așa, foarte vintage. Toate felicitările astea o să le păstrez pentru anul viitor, pentru calendarul de advent. Și astea, priviți ce frumoase! Toate felicitările astea erau primite de mama la servici, așa că asta este mărțișor cu gemeni, pentru că eu sunt zodia gemeni. Astea sunt ace cu gămălie, dar nu o să le iau. Ia priviți această felicitare, cât de superbă este! Absolut superbă, tot așa, vintage. Este de Paște asta. Nu știu dacă o să fac ceva de Paște. Și mai este și aceasta. Îmi place tare mult chestia asta și asta e scrisul mamei. Nu știu cui i-a trimis-o. Se pare că nu i-a trimis-o nimănui, dar îmi place cum arată. Iar cutia, nu știu dacă o să o țin, dar deocamdată am vrut să vi le arăt așa cum le-am găsit. Și o să păstrez chestiile astea. Nu știu dacă o să folosesc ceva din ele acum, dar o să văd. Însă am vrut să vi le arăt și vouă, să vă faceți o idee cam ce am găsit eu acasă. Și cam atât cu acest shopping haul mic, foarte mic, dar vreau să știți cam de unde am luat ce voi folosi în jurnalele acestea. Așa că vă mulțumesc că sunteți aici și noi o să ne vedem într-un clip următor cu mai multe jurnale.